Am 23 de ani, sunt studentă, sufer de leucemie și îmi număr singură și tristă ultimele zile. Fără a apela la sentimentalisme, vă rog, recitați-mă poezie. Semnează Andreea și nu înțeleg celălalt nume. Am fugit din spital pentru a vă asculta pe voi toți și nu... Și să nu regret că vă părăsesc atât de curând. Oricum, fiți liniștit, nu mi-e frică de ea. Vă recit manifest pentru sănătatea voastră. Aproape. Am ajuns să ne mândrim că mai rapid în acest veac se moare, că noi ne îmbolnăvim și suferim de boala bolilor fără scăpare. Stupiți actori ai tragicului rol, mai și avem puterea inumană de a vorbi despre această rană ce va lăsa pământul sterp și gol. Noi suntem fii veacului bolnav, noi suntem canceroșii de elită, nu ne mai vindecăm cu niciun praf, bieți iovi pe o planetă părăsită și mai avem și stranul obicei de a spune și în pieptane și bate că moartea ne-a făcut averea ei, vânzând în străinata sănătate. Și chiar acum, când eu acesta scriu, când vă vorbesc plângând la fiecare, pentru un om sub cer e prea târziu, un om măcar irreversibil moare, oameni politici! Încă sănătoși, bărbați puternici situați la cârmă, priviți acest pământ de canceroși, uitați-vă, voi și vă în urmă, de nu cumva sunteți și voi pândiți și de sfârșitul nu vei departe, de nu v-a pus în drum ca să-i stârniți ocarii de cenușă, muma moarte. Și dacă vă convingeți că e real, că omul hăituit de moarte este, că zeul lumii cade de pe cal, străpuns ca de leucemii celeste, de ce luptați cu armele de foc și ați dus moartea la perfecțiune? De ce nu puneți banii la un loc pentru aflarea leacurilor bune? Că nu atât vreun neînsemnat câștig al unui doctor să ne enerveze, ci banii dați pe moarte și pe frig să pună omenirea în paranteze. Nu-i numerați lustrului chirurg, banii luați pe grave operații, dacă nu știți și banii care curg ca să distrugă rase, neamuri, nații. Ne mor părinți de cancer și ne mor copii și frați și cunoscuți și rude. Nimic n-am în ora morților, urechea cerului nu-i mai aude. Am meritat și noi să mai trăim, dați banii noștri pentru sănătate, că astăzi am ajuns să ne mândrim cu boala noastră, prima între toate. Vrem viață pentru cei ce am născut, vrem viață pentru noi, aflați în viață că moartea chiar în noi lucrează mut. Acum când noi vorbim despre viață, vrem să trăim, putem să dăm și șterți pentru măcar un an de sănătate. Opriți-vă, implorăm acest comerț de moarte și de tot ce nu se poate. Oameni politici, bunii noștri frați, noi v-am cedat și ranguri și proporții, dar nu putem continua, stopați această competiție a morții. De ce să-ți spun la revedere? N-aș mai avea niciun motiv. Adio, drepturile-și cere, că te-am pierdut definitiv. Și de la mine până la tine cuvântul însuși va îngheța. Nici să te strig nu știu prea bine, iubita mea, pierduta mea. Se face ziua, dar uite că se face ziua. Și noi cântăm de zor de zi. Și noi cântăm de zor de zi. Și nu mai spunem la adio. Și nu mai spunem la adio. Ci spunem că vom reveni. Ci spunem că vom reveni. Și totuși există desen, ca o lumină, lumii de știre, iubesc, am curaj și mă tem.
Trăiască libertatea! Trăiască România! Trăiască tricolorul! Este 26 ianuarie 1983, au trecut 85 de minute de când suntem împreună, e frig, e iarnă, cenacul flacăra în fața a 10.000 de iubitori ai artei românești, omagează țara, omagează tinerețea și sufletul omului contemporan. Vom continua să rămânem cu dumneavoastră, deși ne e frig, deși dumneavoastră înși vă e frig. Cenacul flacăra rămâne în această iarnă încă minute bune cu aceia care iubesc menirea. Să facem încă o dată, stimați prieteni, ceea ce se cuvine făcut. Să aducem omagiul nostru României eterne. Să spunem că suntem fiii acestei țări și că vom considera cultura un front pe care suntem datori să luptăm, nu un weekend la, să zic așa, un mileniu odată. În poziție de drept, să facem România prin tot și pentru tot, un teritoriu liber de orice prejudecăți, să fie al nostru dreptul și a noastră datoria. Trăiască libertatea, trăiască România! Trăiască în fericire și liniște poporul, trăiască România, trăiască tricolorul! Din orice fel de sânge ne murmură în vine, jurăm bătrân și tânăr, femeie și bărbat, credință României necondiționat, că țara e bogăția ce veșnic ne rămâne și glasul ei ce îndeamnă deșteaptă-te române, nu ne înspăimântă nimeni cu forța sau cu stia. Trăiască libertatea, trăiască România! Trăiască fericire și liniște poporul, trăiască România, trăiască tricolorul! Originală, dar dorim ca acest spectacol jubiliar să se desfășoare sub semnul păcii, liniștei, dragostei și împrățirii între popoare. Acest porumbel reprezintă răspunsul nostru al tinerilor, al tuturor oamenilor buni, adresat acelora care au uitat ce frumos zboară porumbeii, ce frumos cresc florile. Deci inimile noastre, ale tuturor, să strige privind la acest sol al păcii, să fie pace în lume. Galațiul tânăr și cenacul flacăra se aliniază încă o dată politicii raționale și drepte a oamenilor buni de pe planeta Pământ, de pace adevărată, de pace constructivă, de pace creatoare. Trăiască pacea în lume, să fie pace în lume. Mulțumim pentru acest gest superb și porumbelul acesta să plutească deasupra tuturor. Să fie pace în lume, să fie pace. Yeah.
Olinda nu-i mai multă și Olinda nu-i mai multă. Să trăiască cine ascultă, să trăiască cine ascultă. Și Colinda-i atâta, și Colinda-i atâta. Să trăiască Harghita, să trăiască Harghita. Te iubim ca prima oară, te iubim ca prima oară. Noapte bună, Timișoara, noapte bună, Timișoara. Cine-mi face aici vatră, cine-mi face aici vatră. Draga noastră, dulce piatră, draga noastră, dulce piatră. Și noi ține cu un lanț, și noi ține cu un lanț. Draga noastră, piatra neamț, draga noastră, piatra neamț. La anul și la mulți ani, la anul și la mulți ani. Noapte bună, Botoșan, noapte bună, Botoșan. Și Colinda cucului, și Colinda cucului. La Miercurea ciucului, la Miercurea ciucului. Meriți tot și ești sublim, meriți tot și ești sublim. Rădăuți-ți mulțumim, rădăuți-ți. Și Colinda-i dulce val, și Colinda-i dulce val. Pentru-n public amiral, pentru-n public amiral. Și Colinda-i ce voiești, și Colinda-i ce voiești. Public bun din București, public. Și Colinda-i cu minun, și Colinda-i cu minun. Noapte bună, oameni buni, noapte bună, oameni buni. Du-te acasă că-i târziu, du-te acasă că-i târziu. Sau mai stai că prea ești viu, sau mai stai. Public cald și ideal, public cald și ideal. Publicule amiral, publicule amiral. Și Colinda-i atâta, și Colinda-i atâta. Cine ascultă să trăia, cine ascultă să trăia. Ați fost cald și minunați, ați fost cald și minunați. V-am simțit în totul fraț, v-am simțit în totul fraț. Și Colinda pentru voi, și Colinda pentru voi. Ca să ne chemați înapoi, ca să ne chemați înapoi. Pentru toți de orice neam, pentru toți de orice neam. Doar un râu și doar un ram, doar un râu și doar un ram. Și Colinda-i dulce gând, și Colinda-i dulce gând. Noapte bună pe curând. Noapte bună pe curând, noapte bună pe curând. Cenacul Flacăra vă mulțumește, vă îmbrățișează și așteaptă să-l chemați din nou. Într-un veac cu noapte mare, noi aprindem felinare ca să nu fiți triși, ca să nu fiți triși. Voi le stingeți către ziua și noi ne luăm adio, sărmane artiști, sărmane artiști, bieți lampagii în veacul greu. Lucrăm mereu.